Cel care nu poate a le ierta pe toate, își ține rugăciunile de pământ legate, căci ura îi mănâncă inimii mijlocul, de aceea în adunare el nu-și găsește locul. Cel care nu iartă trăiește cu trecutul, căci iartă pe deasupra, nu și din înăuntru. Făcând așa, nu simte iubirea lui Hristos. De obicei, pe așa creștini, pământul îi trage în jos. Atunci când dai iertare, dai și eliberare celor ce na ta inimă au stat în închisoare. Eliberează-ți prinșii, cere-le tu iertare. Chiar dacă au fost greșiți, a ta a fost închisoare. Din pricina neiertării, ușa raiului se închide. Ce Domnul dă uitării, tu nu-ți adu aminte. Tot ce a fost ieri creștine, trecute și pierit. Dar ce ne așteaptă mâine, la ce e de gândit? Iartă și iar iartă. Iartă-le pe toate. Iartă-le aproape, iartă-le departe. Iartă ca copilul, cum Iisus ți-a zis, căci neiertând nu poți ajunge în paradis.